Bun găsit, dragii mei, dragele mele. Stați așa, să închid aici ce e de închis. Bun găsit, bine ne revedem în această seară, în această zi. Pentru cei dintre voi care sunteți pe alt fus orar, vă rog să ne scrieți de unde și cum ne urmăriți și pe ce fus orar sunteți. Pentru cei dintre voi care sunteți acum acasă, de asemenea, aș vrea să știu dacă ați reușit să faceți tot ceea ce v-ați propus. Ei, uite, văd, vreau să intru acum pe grup pentru a regăsi comentariile voastre și a vă vedea live și regăsesc noi videouri cu acel hashtag succes. Mă bucur tare să te văd aici, Berti, acum pe tine. Ce fain, super, abia aștept să urmăresc aceste videouri în continuare. Uite, Adriana e alături de noi din Germania. Pentru cei dintre voi care deja ați spus un video cu povestea voastră de succes și ce a reprezentat succesul până acum pentru voi în acest moment, în ultimele, iată, 51 de zile, m-a bucurat foarte tare și știu că a fost o ieșire pentru voi, poate un pic de ieșire din zona de confort, dar acest brainstorming întotdeauna ajută extrem de mult. Noi astăzi, vă mai dau ceva din casă acum din prima, am petrecut 3 ore astăzi într-un Zoom cu o parte din liderii Blue Diamond din România, și asta ca parte a doua a unui Zoom pe care l-am avut ieri de 3 ore. De ce? Pentru că pregătim și ne implicăm mult în organizarea, de fapt nu în organizarea evenimentului, dar în tot ceea ce înseamnă parte de conținut și ceea ce ne dorim să livrăm la București pe 19 noiembrie și așa cum ne dorim, practic conlucrăm și co-creăm un eveniment din care oamenii să plece cu un anumit sentiment, cu o anumită senzație, cu o anumită împuternicire, pentru că de asta îi spune și Empowerment Day. Și doar vreau să vă spun că astăzi am petrecut 3 ore, lider Blue Diamond, pentru a ne descompune povestea personală. Și mi-am dat seama cât de interesant este că, uite, unii dintre noi de 6-7 ani facem ceea ce facem, ne-am spus povestea de multe ori și în continuare sunt părți din povestea personală pe care unii nu sunt suficient de vulnerabili să o spună sau poate se rușinează de ea sau poate au senzație că, da, ce oamenii vor relaționa cu asta. E fenomenal să vedem cât de mult putem să lucrăm la cine suntem și la mesajele pe care le putem transmite și cât de puțin avem încredere în noi, cât de puțină încredere avem în noi, că mesajele pe care noi le avem, povestea noastră de viață, parcursul nostru de viață este important. Și acesta este un mesaj de încurajare pentru voi, să vă descompuneți povestea personală, așa cum am explicat într-una dintre zilele din maratonul nostru de 90 de zile. Nu mă întrebați exact care a fost ziua respectivă, dacă aveți în notițele voastre, vă rog să scrieți în comentarii. Se cheamă Povestea mea, acel Zoom, și vă invit să îl revedeți pentru că este unul dintre cele mai importante Zoom-uri pe care le puteți. Odată ce îl stăpânim sau ne înțelegem povestea și suntem pregătiți să o livrăm cu toate cele 4 puncte, atenție, toate sunt importante, adică dacă omitem unul dintre acele puncte, dacă omitem un punct, deja povestea va șchiopăta. Și acolo vorbeam despre trecutul tău, acel background, apoi care a fost frustrarea, durerea pe care o resimțeai, care a fost soluția pe care ai găsit-o și în final ce sentiment, care este viziunea ta pentru viitor, care este invitația pe care o faci oamenilor, la ce îi chem, din ce ei se pot simți parte. E practic acea invitație pe care o putem face și ca oamenii să se regăsească din nou în povestea noastră, pentru că ei vor rezona probabil cu partea de durere, cu frustrările și e important să mai aibă această parte în final. Și am vrut neapărat să vă spun treaba asta și să vă împărtășesc, pentru că vă zic că nu numai că am petrecut în ultimele 48 de ore 6 ore doar pe treaba asta,
dar mi-am dat seama cât de important este și cum, indiferent de unde suntem și cât de mult am vorbit despre poveștile noastre, încă mai sunt lucruri de decojit, ca o ceapă care încă are lucruri de decojit. E super fain. Uite, povestea ta, ziua 25, mulțumesc, Adriana. Deci în ziua 25 din maratonul nostru de 90 de zile am vorbit despre povestea ta, cum o spui, care sunt cele 4 părți importante și nu omiteți niciuna dintre ele, pentru că oricare dintre ele le omiteți este diferit și, practic, cei mai mulți dintre noi tindem, mai ales în cadrul prezentărilor de multe ori, o prezentare de uleiuri, să vorbim despre primele 3 puncte, da? Trecutul, cum am găsit soluția, cum ne-am împuternicit, ce a reprezentat pentru noi schimbarea. Și vorbim despre unde am ajuns acum, unde suntem, cât de bine ne simțim, cei dintre voi care resimțiți deja și aveți rezultate inclusiv din punct de vedere financiar, dar vorbim despre lucrurile astea și dacă nu menționăm și punctul 4, dacă nu ajungem în a 4-a parte a poveștii, va suna a laudă și atât. De aceea fiecare punct este super important în povestea asta și vă invit să reurmăriți acest Zoom. Mă bucur să vă văd numeroși și pe unii dintre voi pe care nu i-am mai văzut până acum live. Enică, te salut cu drag, Emilia, Aișoara, Loredana, Petronela. Bună seara tuturor. Uite, Iulia, wow, ce multă lume nouă alături de noi. Vă salut cu mare drag și astăzi vom vorbi despre un subiect care nu pot abține să nu vă mai zic o dată că voi pune linkul pentru evenimentul din 19 noiembrie în comentarii și doar pentru că îmi dau seama de importanța acestui eveniment și ce va însemna în istoria doTERRA de acum încolo, vreau să mai pun o dată accentul pe a invita oamenii. Indiferent dacă invitați doar să experimenteze uleiul de trandafir cu 39 de euro și nu cu 80 sau cât e în shop, deja ăsta e un motiv. Dar ei vor pleca de acolo, credeți-mă, mișcați din foarte multe puncte de vedere. Nu degeaba investim atât de mult în conținut și nu degeaba doTERRA investește sute de mii de euro se duc pe organizarea acestui eveniment. Imaginați-vă că Sala Palatului este cea mai impozantă sală de evenimente din România. Practic, firmele care ajung acolo își pun amprenta și își fac simțită prezența în această țară. Deci chiar este un eveniment important, emblematic și faceți tot posibilul ca oamenii să vină acolo alături de voi în număr cât mai mare. Ok? Iar cei dintre voi care în continuare vreți să împărtășiți cu noi aceste rezultate personale pe care le-ați resimțit, cum arată succesul pentru voi până acum, din tot ce au însemnat ultimele zile din maraton, indiferent unde sunteți în călătoria voastră și cât de mult ați parcurs, dacă ați simțit orice fel de mică schimbare în comportament, în mentalitate, în credințe limitative, în depășirea fricilor, indiferent, faceți acest video, puneți o poză cu voi, #succes, prelungim termenul până mâine seară. Cei care deja ați pus videouri, ați primit un bilet GoPro, garantat, am 10 de oferit. Și până mâine seară încă mai aveți șansă. Dacă vor fi mai multe de 10, cei care aveți cele mai multe like-uri la acest video, vă las până la urmă pe voi să decideți cine va primi biletele, dar vreau să ofer această șansă ca până mâine seară să puteți să mai încărcați materialele voastre, pentru că pentru mine ar fi important să putem oferi aceste bilete, să putem participa acolo împreună, pentru că așa cum investiția în acest program, în maraton, a reprezentat ceva și uite, vedem rezultate odată ce le împărtășim și le punem în practică. Sunt sigură că acest eveniment va reprezenta un alt nivel de succes pentru voi și un alt nivel de implicare profesională până la urmă. Este acel salt în care îți dai seama că ești în ceva care poate deveni cu adevărat o carieră pentru tine. Deci este practic școala, universitatea, nu știu, master, doctoratul în ceea ce facem noi ca nivel de educație în acest moment în network marketing. Bun.
Și acum, haideți să revenim la tema noastră de astăzi. Să întrerup, cred că puțin. Ok. Ionela. Alexandra. Vă salut. Mama. Vă salut cu mare drag. Tema noastră de astăzi este cum lansăm lideri noi. Adică cum lucrăm cu acele persoane care sunt nou intrate în organizația noastră sau sunt alături de noi de 1, 2, 3 ani, fiecare după posibilități și la un moment dat își dau seama că vor să facă mai mult, vor să treacă la un alt nivel. Cum faci sau cum faceți voi? Cât de copleșiți vă simțiți legat de asta pe o scară de la 1 la 10? Ia să vedem. Dacă 1 este mă simt destul de copleșit, nu știu exact care sunt resursele primele și cum să încep. Și 10 este, sunt super relaxată, am ghidul lansează, lucrez pe ghidul lansează și știu exact ce am de făcut. Sunt curioasă ce îmi scrieți în comentarii. Metodele știu că pot să fie diferite de la persoană la persoană și de multe ori facem lucruri și ne este destul de greu să le descompunem sau să le explicăm celorlalți, nu-i așa? Poate că noi înșine reușim să avem succes, să ne conectăm ușor cu oamenii, dar când vine cineva alături de noi și zice gata, vreau să fac chestia asta alături de tine sau vrea să o ia mai serios, să se implice, nu știu exact de unde să pornești. Yay! Uite-vă, 5, 8, 9, oare pe Mirela, Adriana. Da, e important să fim lângă oameni care știu exact ceea ce au de făcut. Și ceea ce vom împărtăși în această seară vă va ajuta să clarificați un pic această zonă. 6, văd. Ok, deci înspre cam știu ce am de făcut, ok? Bun, asta e un semn foarte bun. Nu uitați și nu puneți la îndoială ghidul lansează, pentru că poate să fie o unealtă bună, mai ales pentru cineva care stabilește alături de voi o dată de lansare și își propune ca în următoarele 6 săptămâni să aibă rezultate. Practic, ghidul lansează te ajută ca în 6 săptămâni să atingi elite. De asemenea, puteți să folosiți manualul Back to Basics, în care avem acel etalon în 6, elite etalon, în 6 săptămâni, spune capitolului, care vorbește tot despre același lucru. Eu vă spun aceste lucruri pentru că deja le-am pus în aplicare, le-am văzut cum funcționează, este ceva ce deja există. Pe de altă parte, Eric Worre vorbește despre o strategie de lansare pe care o voi detalia acum în această seară, să o aveți ca bonus față de toate celelalte lucruri pe care poate că le-ați experimentat, le-ați făcut, le-ați mai auzit până acum. Și primul lucru, cel mai important pe care îl putem face, este să avem acea conversație crucială cu persoana respectivă. Despre conversația crucială, de asemenea, am vorbit în maraton, am detaliat cum facem, cum ne conectăm cu persoana respectivă, prin ce etape trecem și care sunt punctele importante de atins. Dacă cineva are notițele la îndemână, Adriana, și știe exact care este ziua din maraton cu conversația crucială, cred că este ziua 13, dacă nu mă înșel. Deci, parte din conversația crucială este să menționăm felicitări, mă bucur extrem de mult că ai luat decizia să fii parte din această comunitate, să ne însoțim pe acest drum, să faci alegeri în această direcție a unui stil de viață sănătos, asumat și să fii arhitectul vieții tale, stăpân pe viața ta. Vor fi suișuri și coborâșuri, mai ales dacă intrăm în zonă de antreprenoriat. Întotdeauna călătoria este cu suișuri și cu coborâșuri. Scopul meu este să te ajut să devii independent față de mine cât mai repede. Ce părere ai de acest obiectiv? E important pentru tine? Este important și pentru tine să fii independent cât mai repede de mine? Adică dacă eu nu sunt disponibilă și sunt plecată undeva, să poți să te descurci cu resursele pe care le ai? Da? Bun, perfect. Cât vrei să dureze acest proces? Da? Asta e parte din conversația crucială.
cât de repede vrei să se întâmple, să devii independent sau independentă față de mine și practic să menționăm că cel mai bun mod în care putem face asta, să te ajut să devii independent, este să îți ofer să trecem prin câteva sarcini, prin câteva provocări, care nu vor însemna că eu voi fi șef și altcineva subordonat, din contră, dar e un proces care funcționează, ajută foarte mult. Tot ce am nevoie este să știu că vrei, că îți dorești cu adevărat să ai succes, să atingi elit, să atingi, da, după ce aflăm care sunt obiectivele, îmi doresc să știu că vrei să înveți, adică acel coachable, că îți dorești să înveți și să fii deschis să înveți lucruri pe care poate că ai impresia că le știi, poate că nu le știi, să ai sete și determinare. Cum vom ști că ai toate aceste puncte, aceste 3 puncte, că îți dorești să înveți și că ai sete, că ai determinare și ambiție, în funcție de cum te vei ocupa de sarcinile și de provocările pe care le avem. Deci asta e primul punct, parte din strategie și este acea conversație crucială. Dacă aveți nevoie să revedeți Zoom-ul, cred că ziua 13 este. Da, confirmă și Adriana. După care, pasul 2 este să începem cu sarcinile. Pe de altă parte, un pas important pe care noi îl avem în doTERRA de făcut, imediat după ce am făcut, sau în momentul în care facem înscrierea, deja deschidem calendarul și programăm întâlnirea de Wellness Consult. E foarte important pentru că acolo noi ne asigurăm că oamenii știu să-și folosească uleiurile. Practic, programăm întâlnirea de Wellness Consult și le spunem, te rog să mă suni în momentul în care vin uleiurile și le vom deschide împreună, îți voi explica exact unde să le ții, când să le folosești pentru a avea rezultatele pe care tu ți le dorești. Și acum parte din primele lucruri pe care oamenii care vin alături de noi încă de la început, în partea de proiect, acum vorbim de cum lansăm, da? Sunt oameni care nu trebuie din prima să învețe tot ceea ce știm noi, dar primele lucruri pe care e important să le învețe, să le stăpânească, sunt câteva. Da? Deci primele lucruri, să folosească uleiurile, să știe să le folosească, să aibă rezultate cu ele, să știe să înceapă conversații, să le vină ușor să inițieze conversații de reluarea legăturilor, da? Încălzirea contactelor, să abordeze piața fierbinte, să-i ajutăm să facă asta în scopul de a primi suportul familiei, prietenilor apropiați și a celor din jur. Și aș mai menționa aici, legat de doTERRA, eventual această abilitate de a invita la găzduire. Să știe să invite bine și să găzduiască un eveniment pe care nu e musai să-l țină ei în primă fază. Important este să participe la cel puțin 2 evenimente susținute de altcineva, astfel încât la al 3-lea să contribuie și ei cu o parte și la al 4-lea deja să-l poată susține singur. Sigur că există excepții. Eu cunosc lideri în comunitatea noastră care au fost excepție și chiar eu am fost excepție. Am participat la o întâlnire, apoi am deschis aplicația Modern Essentials, am stat 3 zile pe ea, după care am simțit, gata, o să fac o prezentare și eu. Deci, cum să zic, nu trebuie neapărat să treacă prin toate aceste etape, pot să fie pregătiți oamenii să țină deja prezentării ei înșiși, dar pe structura despre care noi am vorbit, structura de bază a unei prezentări. Despre asta nu vorbim acum, dar e acea prezentare cu 3 lucruri importante. Pentru știu că rezonează cu mulți dintre voi, cei care nu știți despre ce vorbesc, scrieți-mi ca să vă dăm exact template-ul de prezentare cu cele 3 lucruri importante. Dar, esențial, acum dacă vă luați notițe, scrieți cu litere uriașe pe pagină, pentru că acesta este cel mai important lucru pe care noi îl putem face pentru a îi ajuta pe oameni să meargă mai departe la pasul următor. Să aibă rezultate cât mai curând posibil și anume în primele 90 de zile. În primele 90 de zile, oamenii e important să aibă rezultate odată pe parte de produs
și odată pe parte de proiect, măcar o înscriere. De ce? Vă zic imediat. S-au făcut statistici care vorbesc despre numărul de persoane care, odată ce pornesc o comandă recurentă, cum este comanda noastră, cum este comanda noastră LRP, da? Loyalty Rewards Program, LRP, odată ce pornesc această comandă, care credeți voi că este procentul de persoane care rămân pe comandă în primele 90 de zile într-o companie în mod general? Ia să vedem. Deci nu neapărat doTERRA, în general, persoane care nu primesc un comision, nimic, vor doar produsele, pornesc o comandă recurentă și câți rămân în 90 de zile? Care e procentul? Știți cumva? Da, așa e, Ionela, pas cu pas. Și ne bucurăm tare mult când oamenii decid să vină alături de noi, clar. Loredana zice 30%. Eu am auzit inclusiv de 10% și de 12%. Probabil că o fi și 30% pentru că media este de 20%. Deci 20% dintre oamenii care pornesc o comandă recurentă în companii de network marketing în general rămân după 90 de zile, adică 2 oameni din 10. Și acum, statistica merge mai departe și arată câți la sută rămân dacă câștigă măcar $1. Deci cineva care câștigă măcar $1 pe parcursul a 90 de zile, știți cum se schimbă cifrele? Adică din 100 de oameni rămâneau 20. În cazul în care cineva câștigă măcar $1, rămâne în proporție de 74%. 74 de oameni rămân alături de compania lor dacă reușesc să câștige $1 în primele 90 de zile. Acum la doTERRA, rata de retenție, în general, a consumatorilor este de 67% și asta este practic marea diferență pe care noi o avem și beneficiul care dovedește calitatea, puritatea, eficiența, faptul că 67% din oameni rămân, indiferent dacă au primit un comision sau nu, în primele 90 de zile. Dar așa cum un sportiv care este super talentat nu ar trebui să se culce pe ureche doar pentru că are talent și e important să lucreze în continuare și să-și maximizeze talentele, așa ar fi bine ca nici noi să nu ne culcăm pe ureche și să ne reverificăm rata de retenție și să vedem în echipele noastre dacă nu este 67%, cum putem să ducem acolo și chiar peste, pentru că asta e o medie, da? În orice caz, oamenii care reușesc să primească $1 sau €1 în 90 de zile, cu siguranță că vor rămâne. Și unii lideri se gândesc de multe ori, n-am putea noi să oferim $1 oamenilor. Nu, nu, pentru că nu asta înseamnă să îi împuternicești, dar putem să îi ajutăm să aibă rezultate cât mai curând, să facă o înscriere în acele 90 de zile și cu fiecare rezultat pe care cineva îl are în această perioadă, noi câștigăm timp. Așa să vă imaginați că noi cumpărăm efectiv timp pentru ca persoana respectivă să poată participa la un eveniment, să mai aibă o experiență, să-și învingă fricile, să se mai întâmple ceva acolo, astfel încât, rămânând, să decidă că vor să facă asta. Și dacă vă uitați la liderii doTERRA și la poveștile lor, veți vedea că sunt consumatori care au rămas acolo, au fost acolo din iubire pentru uleiuri, până în momentul în care au decis că vor să facă asta. Iar și important pentru noi ca lideri este să identificăm în echipă oamenii care fac acel click la un moment dat și să ne arătăm disponibili lor pentru ca ei să aibă curajul să vină spre noi, să ne tragă de mânecă, hei, vreau să fac asta alături de tine. Bun. Dacă ne mai uităm
mai fac acum o paralelă cu doTERRA, da? Deci în ghidul pe care îl avem vorbește despre Elite în 6 săptămâni. Asta înseamnă din lista de 100 de oameni pe care o aveți, invită 45, 30 vor veni, din cei 30 se înscriu 15, un kit Home Essentials are 230 de puncte, 229. Asta înseamnă că practic 13 oameni împuterniciți fac un Elite și din acei 13 sau 15 respectiv, 3 se vor arăta oameni interesați să facă și parte de proiect. Dar nu uitați de această parte de Wellness Consult. Când ajung produsele, pentru că parte din duplicare este una dintre cele mai importante părți, după care Business Consult. Da? Când vorbim despre ce se poate pe ghidul Build, unde putem ajunge, conversația crucială, deci dacă vreți să aveți așa o imagine de ansamblu asupra strategiei de lansare, imaginați-vă conversația crucială, Wellness Consult și, atenție, conversația crucială putem să o avem inclusiv cu consumatorii care sunt foarte la început de drum, pentru că noi ne dorim ca și consumatorii să devină independenți de noi. Noi nu trebuie să ne afișăm și să părem o enciclopedie care le știe pe toate și toată lumea să vină la noi să ne întrebe ce să facă la muci, tuse și febră. Noi, rolul nostru este să îi conectăm pe oameni cu resursele și să avem această conversație de la început în care să explicăm că, uite, scopul meu chiar este să te ajut pe tine să îți găsești resursele, să știi unde să cauți, în ce cărți, în ce aplicații, în ce aplicații în general, da, pe telefon, pe laptop, în ce grupuri, astfel încât tu să îți găsești resursele. Deci conversația crucială, importantă și pentru consumatori și pentru noi lideri pe care vrem să-i lansăm. Ne asigurăm că știu să folosească produsele, asta iarăși ca parte din Wellness Consult, da? Al doilea punct, ne asigurăm că folosesc produsele cum trebuie, au rezultate cu ele, pentru că dacă nu le folosesc cum trebuie, nu vor avea rezultate. Și aici putem ajusta cantități, frecvențe, dacă voi înșivă, și am văzut persoane care folosesc uleiurile de mulți ani și cumva n-au rezultate, ne uităm, n-ai cum e imposibil să nu ai rezultate dacă le folosești suficient de frecvent, de des, de constant, de preventiv până la urmă și asta nu intervenim în al 12-lea ceas, dar ne asigurăm că oamenii știu să folosească produsele cum trebuie. Dacă credeți că e nevoie de mai multe zoom-uri sau aveți orice fel de idei în zona asta, sunt super deschisă la sugestii. Pentru că îmi dau seama că s-ar putea să fie nevoie de mai multă informare și educare pe zona asta, uitându-mă la familia noastră și la copiii noștri, familia din care lipsește orice fel de paracetamol și îmi dau seama că poate că e nevoie de mai multă încurajare pe partea asta pentru anumite persoane. Să-mi ziceți, ok? Dacă e cazul, să vedem cum putem ajuta inclusiv pe partea asta. Bun, ca să revenim. Deci, conversație crucială, ne asigurăm că știu să folosească produsele, le folosesc cum trebuie, învățăm să contacteze piața fierbinte. Aici putem vorbi inclusiv de acele, uite, am 5 pachetele cu mostre pentru prietenii tăi, introdumă, făm legătura cu ei ca să văd care sunt nevoile lor și să le oferim o experiență cu uleiurile dacă nu le cunosc. Deci putem să facem efectiv o provocare de a ne introduce contactele lor. Apoi îi ajutăm pe oameni să învețe, să inițieze conversații și să facă invitații pentru a deveni gazde și această parte de conectare cu sfera proprie de influență. Dar asta ar putea să intre și la punctul 3, de fapt. Da? Deci, conversații cruciale, ne asigurăm că folosesc produsele, parte din conversația crucială este și Wellness Consult, ne asigurăm că folosesc produsele, învățăm să contacteze și că ne introduc pieței lor fierbinți și contactelor lor și inițierea de conversații, respectiv invitarea la evenimente sau chiar să găzduiască sau chiar să susțină evenimente. Da? Bun.
cu cât vom face mai des aceste lucruri și cu cât le vom pune în aplicare, cu atâta ne va fi mai ușor să le învățăm. Pentru că învățarea, atâta timp cât devine parte din tine, deja nu mai uiți anumite lucruri pentru că le faci într-un anume fel și îți intră în rutină. Deci în momentul în care o facem cât de des, este cu atât mai bine, pentru că vor deveni parte din rutina noastră. Și apoi vin toate celelalte lucruri, adică mărturii, important, să învățăm oamenii să scrie mărturii, să le pună pe grup, să le pună în acea pepinieră, efectiv, de reușite, astfel încât tot mai multă lume să aibă încredere, Zoom-urile, evenimentele, utilizarea de resurse, cum oferă mostre la rândul lor, cum oferă experiențe la rândul lor oamenii și în final vine acea parte de brand personal care nu este atât de importantă la început. La început rămânem la minimorum și de fapt această parte de mostre și de oferire de experiențe aș urca-o mai sus. Acolo poate la contactarea pieței fierbinți și la învățarea inițierii de conversații. Pentru că până la urmă ne vine atât de natural să facem asta, încât în momentul în care înțelegi că e doar o parte din proces, e cu atât mai bine, pentru că vom putea multiplica ceea ce noi am făcut în mod natural, încă de la început, doar din dorința de a ajuta. Dacă voi mai aveți alte sugestii în această parte în această strategie de lansare, dacă vreți, aș fi curioasă. Andreea zice, până acum am realizat că răbdarea este o mare parte din succesul meu de azi, atât cu liderii din echipă, cât și cu oamenii din jur. O, da. Și răbdarea asta nu dovedește decât că îți plac oamenii și că vrei să-i ajuți. Pentru că de multe ori cumva spunem cu vorba că vrem să ajutăm, dar nu dovedim că avem răbdarea suficientă pentru a fi acolo. Și iarăși aș reveni aici apropo de acea mostră unică. Oferă o mostră, cum scrie și în ghidul Back to Basics. O mostră cu 7-10 picături, 15, dacă vrei în funcție de câte experiențe, câte zile, dacă 3 zile te gândești de câte ori pe zi, câte experiențe vrei să aibă persoana respectivă cu acea mostră, dar începe cu o mostră pentru o nevoie și vezi cum a funcționat. A funcționat super, nu ai folosit-o, nu ai avut ocazia să o folosești, folosește-o mâine seară. Uite, o deschizi, inspiri, așa se folosește. Mâine seară revenim, dăm dovadă de răbdare și întrebăm, ai avut ocazia să o folosești? Nu, deschide-o alături de mine acum, haide, că sunt aici cu tine la telefon, poți să ai experiența asta. Și dacă tot nu a folosit, adică dacă nu i-a folosit și nu a văzut rezultate pozitive, atunci putem să explicăm, uite, eu voi avea răbdare alături de tine dacă ai și tu, pentru a identifica soluțiile care chiar funcționează și sunt eficiente pentru tine. Așa cum poate nu ți-a funcționat un Panadol și ai încercat un paracetamol, la fel putem avea răbdare și cu uleiurile dacă vrei să găsești soluția naturală care funcționează. Și dăm următoarea mostră. Da? Dar în momentul în care dăm dovadă de răbdare la modul ăsta și de a fi într-adevăr în slujba oamenilor, le vom câștiga încrederea. Acesta este lucru care se întâmplă în mod automat. Bun. Dacă aveți întrebări, dacă mai e ceva ca parte din strategia de lansare ce poate eu am omis sau poate considerați voi că e important și o faceți cu succes, dacă sunt anumite elemente cheie, ce mai fac eu este că explic oamenilor din prima că e important să identifice 2 sau 3 persoane, dar măcar 2 în primă fază, cu care le-ar plăcea să lucreze. Despre care ar putea spune, mi-ar plăcea să fie partenerul meu de proiect, mi-ar plăcea de business, mi-ar plăcea să petrec mai mult timp împreună, să organizăm un retreat împreună, mi-ar plăcea să petrec vacanța cu această persoană. Și, bineînțeles, să aibă caracteristicile despre care noi am vorbit și acele 7 caracteristici pe care le avem și în Back to Basics.
Dar identificarea acestor oameni cheie încă de la început este foarte importantă. Iar, bineînțeles, dacă nu reușești să identifici, atunci un placeholder până una alta. Dar altfel, acea structură de premier este cheia la început. Dacă încă mai sunt persoane, și știu că mai sunt, din păcate, pentru că am văzut structurile voastre, dacă aveți mulți oameni pe prima linie, vă rog, faceți curat, cereți ca organizația voastră să revină la acea curățenie care este primordială, esențială, importantă. Vrem să vă ajutăm să ajungeți premier cât mai curând. De ce premier? Pentru că în martie puteți participa la Diamond Club ca premieri. De ce premier? Pentru că e primul nivel de leadership care îți și recompensează efortul ca un salariu în România. Și pentru că nu e o investiție atât de mare de timp. Din toate motivele astea și pentru că tu, odată ce știi să atingi premier, ajutând oamenii din organizația ta, reprezintă iarăși un super mare salt de creștere. Din toate motivele astea e important să ajungeți acolo cât mai curând. De aceea, eu spun de la început, gândește-te care sunt acele 2 persoane pe care poți să le vezi ca liderii tăi de microcomunități. Imaginați-vă așa, 2, 3 microcomunități în organizația ta pe care o păstorești. Cine ar fi acele persoane care își doresc, care sunt învățabile și care dovedesc ambiție și determinare, care ar fi cele mai potrivite să aibă un astfel de rol? Sunt cele mai importante locuri în organizația voastră. Nu le neglijați. Acestea fiind spuse, mă bucur că ești aici, Alexandra. Uite, ai primit un tag. Dacă aveți întrebări, dacă aveți sugestii, dacă aveți nevoie de ceva în mod special pentru luni seara, când putem să avem acea întâlnire clasică noastră, încă dinainte de maraton, în luni motivațional, puteți propune aici subiecte de dezbătut și altfel, noi continuăm cu maratonul. Ne vedem și mâine seară și vă îmbrățișez cu drag. Aștept sugestii, comentarii, întrebări și filmulețele voastre cu hashtag succes. Dacă nu știți despre ce e vorba, cu vreo 3 serii am vorbit despre asta. Când a fost, dragilor? Marți seara? Nu, era luni seara, că am zis că aveți marți, miercuri, joi, luni seara. Uitați-vă la intervenția de luni seara pentru a vedea cum definim succesul și apoi veți putea să definiți și voi succesul pentru voi, așa cum se resimte în ultimele zile. Vă îmbrățișez cu mare drag și cu bucurie. Seară bună tuturor! Mua! Pa, pa!